Planul de biosecuritate internă al unei unități de reproducție suină funcționează în 4 sectoare separate, în care trebuie să se aplice principiul totul plin, totul gol, să se respecte regulile de igienă generale și specifice și să se prevină răspândirea agenților patogeni prin intermediul personalului lucrător. În sectorul de montă, scroafele sunt pregătite în vederea inseminării artificiale într-un interval de 4-6 zile. În sectorul de gestație, scroafele sunt cazate în grup în funcție de vârsta gestației până ating vârsta de 114 zile a gestației. Anterior transferului, se procedează la deparazitarea și spălarea gestantelor pentru a preveni diseminarea patogenilor în maternitate. În sectorul de maternitate, scroafele se cazează individual în boxe de fătare. Pentru a preveni transferul patogenilor, nu se recomandă transferul purceilor de la o boxă la alta. În sectorul de creșă, transferul se face în jurul vârstei de 42 de zile, respectiv la greutatea de 12-13 kg, unde sunt menținuți până ating greutatea medie de 25-30 de kg. Fiecare compartiment din sectorul creșă se populează și se depopulează în același timp. Măsurile de biosecuritate internă sunt importante pentru menținerea sănătății întregului efectiv, reduc nevoia utilizării antibioticelor și contribuie la reducerea costurilor de producție ale fermei.